Mulțumiți de vânzări, dar și de felul în care sunt primiți de giurgiuveni, producătorii produselor tradiționale au venit din nou la Giurgiu. A devenit o tradiție ca astfel de târguri să se organizeze săptămânal la noi în oraș. Am venit din nou cu mare plăcere în acest oraș, cu oameni primitori, cu produse tradiționale românești, cu accesorii, jucării. Pentru a patra sau a cincea ediție vom mai veni și de Constantin și Elena și de Moșii de Vară. Ce să vă spunem, suntem încă din a doua zi, sper să fie la fel de bine ca și datele trecute. Spuneți-mi până când stați la Giurgiu? Până duminică, seară, inclusiv. Acum depinde și câți clienți vor fi, câți oameni vor fi, dar în principiu duminică plecăm. Cei care au devenit deja clienți fideli acestor produse au venit încă de dimineață pentru a cumpăra produsele pe care ei le consideră bio. Sunt foarte calitative, eu le consider bio 100%. Și mi-au plăcut și am mai venit o dată. Prețurile la produse, cum vi se pare? Mulțumitoare și pentru cumpărător și pentru vânzător. Deși probabil că sunt prea mici pentru dânsii. Mirosul de grătar, dar și de chiurtoș îi îmbie pe giurgiuveni încă de la intrarea în târg. La târg giurgiuvenii pot găsi bucate tradiționale, accesorii, dulciuri și produse lactate la prețuri de producător. Cei interesați pot vizita târgul situat în apropierea Spitalului Județean Giurgiu până duminică seara.